toți liderii lui Pește Prăjit sunt niște șoricei de birou. Se închid acolo între ei, beau cafele și fac strategii pentru alții. Iar după aia ies cu declarații. Trebuie să luăm capitala. Hai, ia capitala, ieși, du-te tu. Hai la lupte, mă. A, nu, nu, nu eu. Eu, știți, mă scuzați, eu doar gândesc. Lasă, frate, că ne-am săturat de gânditori. Cum era să fi fost și Ștefan cel Mare la fel. Băieți, fiți atenți, am stat aseară și, mamă, ce mă doare capul, m-am gândit cum să-i atacați pe turci. Faceți așa și așa și gata, vă spun, dacă faceți tot ce am desenat eu aici aseară la un șpriț, i-a spart. Hai, la luptă, la luptă, băieții mei! Eu mă duc să mă odihnesc puțin că am stat toată noaptea, trebuia să pregătesc planul ăsta genial.